astăzi o să fac top 5 cărți preferate. Să începem pe locul 5. Este Frumoasa Adormită. Da, nu decât de aici. Nu le găsesc. În fine, pe top 5 este Frumoasa Adormită, o carte foarte frumoasă, care vi-o recomand să citiți. Pentru mine acum cartea asta e mai mult de bebeluș într-un fel. Mi-a plăcut foarte mult, l-am citit. Eram și mai mică. Apoi pe locul 4 este Aladin și Lampa Fermecată. Astea sunt puțin rupte pentru că le-am de foarte mult timp, dar le-am mai citit pentru că mi-a trecut. Știu că trecut mult timp, dar mi-a plăcut. Și aici, da, Jafar, că a rămas pe ea pe mine când eram mică. Pe locul 3 este Jurnalul unei puști, Arest la domiciliu, care a fost acela foarte, foarte frumos. Da. Și poate așa. Mai mult îmi pleacă în scenariile de pășării, dar nu am încă. Da, aici trebuia să fie Pădurea Fermecată, care am citit-o, dar nu găsesc cartea. Da, am acasă, atâta știu. Așa. Aia practic ar fi fost pe locul 2, dar în fine, nu o găsesc și am pus-o pe acolo. Deci pe locul 2 este Vrăjitorul din Oz, după Liam Frank Baum sau nu știu, Leu ăsta de la firma Arthur. Da. Aici e Castelul de Smarald. Super. Dacă vreți să citiți, puteți să citiți, dați, da. Dacă spuneți că vreți să citiți cărțile mele, pot să fie, dau că să vă dau într-un fel așa, uite. Asta mai nervează. Asta contează, da. Uitați, aici are și câteva imagini, are imagini mai mari cu toată pagina și imagini mai mici. Eu vă recomand, eu am citit de 2 ori și am citit Pădurea Fermecată de 2 ori. Mi s-a părut foarte frumoasă, da, dar nu contează. Și pe locul 1, am așa locul 1, este Jules Verne. Ținutul Blanurilor. Asta este partea a doua. Am și partea întâi, dar nu mai știu unde am pus-o. Partea întâi, nici a doua le-am citit. De fapt, pot să vă spun că asta, să știți că nu am citit partea a doua, am citit partea întâi. Și nu prea am citit încă, n-am citit partea întâi, să vă spun. Am citit puțin, am citit-o pe toată. Da, v-am spus că am citit și cartea asta și altele și asta, în fine, ca să nu atât nouă. Doar că am citit puțin din prima parte și mi-a plăcut foarte mult. Deci, Jules Verne, Ținutul Blanurilor, Natul de la ziare. Mie îmi plac mult cărțile de Jules Verne, am citit și alte cărți de Jules Verne, ca exemplu Aventurile lui Jules Verne. Și zic pentru copiii care sunt încă micuți, dacă ascultă Jules Verne, dacă citesc, care știu să citească mai 6-7 ani, ar fi bune să citească părinții cu Jules Verne. Poate se va mai deștept peste noapte. Căci nicio prietenă de-a mea, eu de ce nu ascult la copiii când erau mici povești de Jules Verne? Și să le pună părinții sub pernă, că poate ieșeau mai deștepți. Nu se trezeau. Da, e foarte frumoasă și cărțile de Jules Verne și alte cărți. Vă mulțumesc pentru vizionare și în următorul videoclip nu știu încă ce o să fac, dar vă spun că o să fac ceva captivant care o să vă placă. La revedere! Pam, pam!